Mă lepăd. Te-a lepădat de satana, spune, m-am lepădat. M-am lepădat. Te-a lepădat de satana? M-am lepădat. Te-a lepădat de satana? M-am lepădat. Suflă și scuipă pe ea. Așa și vă întoarceți că trebuie să răsărit. Nu? Te unești cu Hristos, mă unesc. Mă unesc. Te unești cu Hristos, Mă unesc. te unești cu Hristos, Mă unesc. te-ai unit cu Hristos, m-am unit. M-am unit. Și cred că au împărat și Dumnezeu. Dacă vreți să citiți, cred că eu. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tată s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut. Cel de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru noastră mântuire s-au pogorât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. S-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă, să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care de Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va să vie. Amin. Mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treimi cele de o ființă și nedespărțite. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să mântuiască, să vină la cunoștința adevărului, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Stăpâne, Doamne, cheamă pe robul Tău, Ianis Andrei, către luarea Ta cea sfântă și vrednicește de acest dar mare a Sfântului Botez, dezbracă de cele vieți și nuiește pentru viața de veci și umple de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos. Ca să nu mai fiu fi de acum al trupului și fi al împărăției Tale, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să vină peste ea lucrarea cea curățitoare, trăimii cele mai presus de fire Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru acesta ce vine acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea lui Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăvit El și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prebinecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pre noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. E, Doamne! Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tosus dar iubitoare de oameni, împărate bună și acum pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Tosus dar iubitoare de oameni, împărate bună și acum pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Tosus dar iubitoare de oameni, împărate bună și acum pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Și de-i har, izbăvire, binecuvântare, ordanului, focul, izvod din scăpciune, har de sfințire, dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavol, opire, de putere, cele potrivnice, neatesă, plină de putere îngerească, să fugă de la ape zmași și zidirii Tale, ca am chemat, Doamne, numele Tot cel minunat, să vezi și bucușător pentru cei potrivnici. Să se zdrobească semnul chipul cu Tale toate putere cele potrivnice. Amin. Să se depărteze de la noi toate înălțurile din văzduh și nearătate, să nu se ascundă în apa aceasta Duhul cel întunecat. Rugăm-ne Ție, Doamne, să se pogoare la acesta ce se botează, se aduce Duh viclean care aduce întunecare, gânduri, vicleșurile de sufletele voastre, tredere nouă de sus a doua naștere prin apă și prin Duh și arată pe Doamne în apa aceasta. Și da acestuia, se bătească, să se schimbe, pânea să lege de tot și vrei să-ți ade poftele și răciuni, să se îmbrace în cel nou, noi după chipul ziditorului Său. Ca fiind împreună să
pătași vor să se facă vieri, păzind dar sufletul tău dus părind așezământul să ia plata cu mări cele de sus, să se numere cu cei născuți în scris și în cerul cu tine Dumnezeu nostru. Totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să luăm aminte. Aleluia, aleluia, aleluia. Să luăm aminte. Aleluia, aleluia, aleluia. Să luăm aminte. Aleluia, aleluia, aleluia. Binecuvântat este Dumnezeu Cel ce luminează, sfințește pe tot omul Cel ce vine în lume, acum și pururea și în vecii vecilor. Ai uitat Amin. antrenamentul, doamna Maria. Dar sunt ani, părinte. Da. Dar ne învățăm din nou dacă e nevoie. Mă ieși cu... Ia, Asta te unificat. cred că da. Nu, nu, Cu de an, poate și invers. știi cum la e. Nu, nu, Și ajutat. poate și invers. Ajutați că dânsa a pierdut experiența. O să vieți, de acum vine nepoții. Dar cum? Da, și vrem poți. Iar Isabele, în numele Tatălui și al Amin. Fiului și a Sfântului Duh, de tămăduirea Tatălui și a Sfântului, mine tale m-a făcut și m-a zidit, o să umble pe căile credinței, Amin. o și punerea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Se botează robul Dumnezeu Ianis Andrei în numele Tatălui Amin. și al Fiului Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și pururea și în vecii vecilor. Dă-mi haină luminoasă, Maria. de la ce te îmbraci Mașa, cu Mașa. lumină ca și cu o haină. Mult milostive, Hristoase, Dumnezeul nostru. Se îmbracă robul Dumnezeu Ianis Andrei în haina dreptății, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și de acoperi picioarele. Deci Mașa stă lângă așa. Așteri sub mânare, să fie de bine vă trăiască. Aștept cu acoperi minutele acolo. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, izvorul bunătăți, soare dreptăți, care celor ce erau într-un întuneric, la strălucit lumina mântuirii prin arătare Fiul Tău, Dumnezeu nostru, și dărinul nevrednicilor. Fericita curățire prin Sfântul Botez și dumnezească sfințire prin cea cea făcătoare de viață, care și acum ai binevoita naște din nou pe robutul acesta nou luminat prin apă și prin Duh. Și dăruit iertare păcatelor de voi fără de voie. Însuți împărate, dărește și pe ce te dar Sfântul Duș puternicului și închinat Tău Duș cu mâncarea Sfântului Trup și a Scumpului Sânge a Hristosului Tău. Păzește-L într-o sfințenia Ta, întărește-L în credința ortodoxă, izbăvește de ceruri de toate uneltile Lui și păzește sufletului frica cea mântuitoare în curăție și dreptate, ca în tot lucrul și cuvântul bine în plăcânție, să se facă sfânt și moștenitor cerește tale împărății. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe ce te dară Duhului Sfânt? Pe ce te dară Duhului Sfânt? Amin. Amin. Pe ce te dară Duhului Sfânt? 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 Acoperiți capul. La capul Câți în Hristos v-ați botezat,